astăzi vom începe un nou canal de YouTube. Deocamdată la început până mă gândesc ce altceva vom putea face. Vom juca World of Tanks. Jocul este foarte ușor, are mulți jucători, este destul de popular. Eu am mai jucat, am de aproape un an World of Tanks-ul. Am tank de 6, Cromwell și am Leopard de 5. Mai aveam și alte prostii de 4, artilerie, TD. Pe Cromwell am echipajul la maxim, am și skill-uri, dintre care unele 80, unele 70. Haideți să începem. După cum v-am zis, sau cred că v-am zis, eu n-am mai făcut YouTube niciodată, prima oară când încerc. Da, stați că deocamdată mi se încarcă. Gata. Nu începe în 15 secunde. Da, știu, mapa e foarte ușoară. Tankul acesta este tank medium. Am jos gloanțe pe care nu le-am cumpărat, gloanțe, benzină clasa 1, truse de reparații și stingător de incendiu. Chiar nu prea știu pe unde să mă duc. Hai pe aici. Deocamdată până detectăm inamici, găsești pe hartă. Am fost galben. Deocamdată până găsim ceva pe aici voi sta. Sau mă voi duce atac, adică ceea ce fac mereu, mă grăbesc și mor. Ce mă enervează, că mereu există câte un inamic care se ascunde după o piatră și după când vrei să-l lovești. Și apoi când tu vrei să-l lovești, trebuie să stai, să te plimbi toată mapa până reușești să-l puști. L-am luat. S-a dus. Clar. Capul din nou. Oh! Hai că mai vine un... Voi încerca să nu mor atât de repede. Da, voi încerca. Sigur, voi încerca să nu mor. Să mă duc sau să nu mă duc? Hai că aștept. E piatra aia și mă nervează. Mă rog. Hai că merge și ăsta. Opa. Opa. Ia văd deja trage. Asta. E imposibil să supraviețuiești aici. Dau din față, dau din spate, dau din dreapta. Hai, frate, mai dați mult! Bine, bă, sunt 2000 de proști aici. Deocamdată ne uităm la ei noștri.
voi pune pauză și voi, pentru că am murit, voi reveni după ce este gata această tură. Bun, să continuăm. Acea tură a fost ca și pierdută, dacă vă și uitați. Mă rog, hai să mai începem. Mai încercăm o dată. De data asta sper din suflet să câștigăm. Ai de cap, nu iar jucăm cu tancuri de 8. Chestia asta e chiar foarte enervantă. Adică eu am tank de 6 și mă pune să mă bat cu tancuri de 8, care dacă stau să nu gândesc din două focuri, mă omoară. Și eu dacă dau în ei trebuie de simț. Hai. Hai. Panther! Cel mai tare tank! Hai să mergem. Hai, fața aia nu rău. Lovit. Și vedeți cum arată aici, dau și cu mouse-ul cât damage ai dat, câte daune blocate ai luat, dacă ai rupt șenina cuiva. Cam așa ceva. Așa. Zic să tragem acel tanculeț M4 Bulldog, care este chiar lângă mine. Ce n-ai bată foc, frate? Oh, scuze, nu mă mai buși. Oh. Mâine mi-a costat de an mine. Acolo am dat pe ăsta pe mult în jură. Așa. Ăsta mea am zis să dăm mult la nimic aurut. Bun. Hai să vedem și noi comanda de atac. Da, atac. Hai să aduc și puțin. Mor. Da, dar șenina mi s-a rupt. A, da, dacă vă uitați aici, vedeți, șenina ruptă. A, gata, mi-am ridicat-o. Da, ideea e că mi-am dat trusa de ajutor.
merge... A, da. Aici am viață. Câți kilometri pe oră, ok. Ce zic ceilalți? People sus, montajul. Da, dacă mai au eu glonț. Ai, ce cum am pus. Stăm pe ăla. Da, ricoșează glonțe din ele, prea blindat. Și dacă e prea blindat, uite de aproape, îi ia din viață. Numai să nu cadă în apă. Hai că-l omor. Așa. Cam atât cu episodul de acesta. Vă rog să dați un like dacă v-a plăcut. Mulțumesc, la revedere!